stat să fiți la 13 ani, dar va fi ușor. Deci, ce vreți să facem? Vreau televizor. Ok. Ce-i asta? Uite, Pony. Schimbă, nu-mi place. Ok. Ce-i asta? Little Pet Shop. E o porcărie, schimbă. Ce-i lichidul ăla roșu care curge din omul ăla? Schimb. Nimic. Eu, scârbos. Tati, de ce îți bagă capul în wc? Nimic, haideți, nu știu. De când e la modă legatul de scaun? Schimb, nimic. Ne-au cipsit de blostule. Ok. Chip Hidei, episodul 56. După 5 minute. Tati, de ce vor Cipidei să pupe pe mine? Nimic. Asta e un episod altfel. E pierdut, așa cred. Tati, ce-i fulcaia roșie? Nimica. De ce omul ăla-i verde? Nimic. Doamne, nu vine să cred ce nimic. Ce-i asta? Daisy! Schimbă! Ce-i asta? Sopigi TV. Schimbă. Ce-i asta? Mickey Mouse. Schimbă, nu-mi place. Ce-i asta? Stickies. Nu-mi place! Vreau Cipidei. N-am matat de Cipidei. Nu este la ora asta. Păi este prost, alacule. Deci, dacă tu ești atât de... nu îți convine nimic, vreau Cipidei. Să zic că nu este la ora asta. Deja s-a terminat. Vreau Cipidei! Scuze-mă, dar nu e la ora asta. În plus de episodul ăsta te plac. Vezi ce asta? Asta
pentru oamenii care n-au minte. Nu, iar se uită. Calul îmi-a strapa din coteț. Mi s-a dus averea toată, numai soacra în curte luată, s-a dus casa și vărâma de nutreț. Vine valul, îmi-a calul, mor cu noată în corată, toate câte vine în față, trece în toate, mai pus-o tu pe cal. Este drama, mi-a pus melodia asta. Am luat Hai, că nu e așa de rea. Nu e așa de rea. să torn ciment, să-mi refac căsuța, am ca scop, dar fucking Banco dă faliment. Mi-am luat alt căluț de la omor, am plătit pe el extrem de mult, dar mi-l ia cu râul Pinișor. Eu stau sus, refren de demult. Vine valul, îmi ia calul, îmi ia sprava din coteț. Vine valul, îmi ia calul. Schimbă, că m-am plictisit de melodia asta. Am ascultat-o de încă.